Paști fericit! Paști fericit vouă tuturor, tuturor oamenilor frumoși, tuturor celor care mă urmăriți. Vă doresc tot binele din lume, să fiți fericiți alături de frumoasa voastră familie care o aveți. Vă doresc tot binele din lume și nu uitați să vă bucurați de fiecare zi din viața voastră. Pentru că pe pământul ăsta suntem simpli călători și trebuie să ne bucurăm de fiecare zi în parte.